când faci bine, ți-auzi rău. Așa v-a făcut și la multă lumea dat pâine, la multă lumea dat pâine. Ei au dat cu foc în mine. Da la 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 la. Zag zara, gada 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 gada, zug zara, du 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 da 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 da, zag zara, du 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 du, di da la le le da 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 da. Nu se poate număra, Doamne, număra, câți bani trec prin mâna mea, o prin mâna mea. Eu dau tunuri fenomene, numai fenomene, ca în băncile elvețiene, de-alea elvețiene. Au și de-ar fi să mor ca mâine, numele meu va rămâne. N-o să-l uitați niciodată, cum a scris Domnul în piatră. Și de-ar fi să mor ca mâine, numele meu va rămâne. N-o să-l uitați niciodată, cum a scris Domnul în piatră. Din partea mea, Guță, Nicolae Magnificul și, bineînțeles, fratele și prietenul meu, De Santo, talentul României, dedicăm cu cel mai mare drag. Pe bune și adevărat pentru Florin Versace și pentru doamna Mirela, norocoasă și descurcăreață în orice colț al lumii. A demonstrat și va demonstra întotdeauna că se poate, indiferent de situație, să mergi numai și numai înainte. Mi-am băgat în boală dușmanii, Doamne, toți dușmanii, dar stau și-mi calculează banii, îmi calculează banii. Asta e norocul meu, e norocul meu, să fac bani, să câștig mereu, să câștig mereu. Și de-ar fi să mor ca mâine, numele meu va rămâne. N-o să-l uitați niciodată, cum a scris Domnul în piatră. Au și de-ar fi să mor ca mâine, numele meu va rămâne. N-o să-l uitați niciodată, cum a scris Domnul în piatră. Haide, Ciordane! Știți bine că am valoare, am mare valoare. Să fac bani mulți, sunt în stare, jur că sunt în stare. Eu sunt o valoare rară, o valoare rară. Mă descurc în orice țară, eu în orice țară. Și de-ar fi să mor ca mâine, numele meu va rămâne. N-o să-l uitați niciodată, cum a scris Domnul în piatră.
Au și de-ar fi